Eu în viața mea n-am avut anestezie și ăștia care ziceți că sunt făcută, că am ochii făcuți, că am nasul făcut. Eu înțeleg că vă rad de invidia că sunt cea mai șmecheră, dar asta este prima mea intervenție. Sincer să fiu, eu m-am pișat de frică înainte. Am zis de-astea, slavă Domnului să nu se întâmple nimic. Dragilor, Doamne, nu vine să cred că am avut monstrul ăsta la mine în gură. Doamne, Operația a fost mai grea pentru că am 6 măsele. Doarmă. Nu sunt flăfată. Nu, de 18 nu ești înflorată. Sunt așa o ață în gură. Păi da, nu deschide, cu că ai acolo sânge. Puneam rugăciunile și toți medicii se uitau la mine și greșeau. Eu știam așa în cine, Doamne,